Salutare tuturor! Astăzi voi face a 5-a problemă din suplimente, S2.20.5. Să se determine cifrele x și y ale numărului 1x, 2y, 3x, 4y barat scris în baza 10, știind că acesta e divizibil cu 33. Rezolvare. Notăm cu R numărul 1x, 2y, 3x, 4y barat. R e divizibil cu 33, de unde rezultă R e divizibil cu 3 și R e divizibil cu 11. Deci de unde rezultă 10 plus 2y plus 2x e divizibil cu 3, așa că 5 plus x plus y e divizibil cu 3, de unde rezultă x plus y aparține mulțimii 1, 4, 7, 10, 13, 16. R e divizibil cu 11, de unde rezultă 2x plus 2y minus 10 e divizibil cu 11. X plus y este egal cu 16, de unde rezultă x plus y, perechile x și y aparțin mulțimii 7, 9, 8, 8 și 9, 7. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare.